Sâmbătă seara, prieteni, 12 noaptea, am decis și eu cu iubita mea să mergem în centrul vechi la București, să vedem ce se mai întâmplă oare, cu ce se ocupă tineretul în ziua de azi. Suntem și noi tineri și am zis că, bă, cât mai avem posibilitatea, hai să mergem să vedem. Suntem la Piața Operei acum, luăm, cred că, trotineta asta să o mergem până în centrul vechi pe jos, că n-aveam atât de mult și vă țin la curent cu ce facem. Prieteni, am ajuns în centru vechi, am luat trotineta, 10 lei, am dat 5 minuțele și uite că suntem în centru vechi. Mergem în inimă. Bă, oameni buni, intrăm pe Calea Victoriei, foarte puțină lume, nu știu, e sâmbătă seara, unde au dispărut oamenii, dar Calea Victoriei e goală. Da, e. Era să ne calce mașina, hai că e ok. Centrul vechi din București este centru arhitectural și un punct din cele mai turistice a capitalei Bucureștiului. Și unul dintre cele mai turistice puncte a capitalei București. Exact. Acest punct turistic și arhitectural din prima parte a zilei se transformă într-un club de noapte de câțiva kilometri pătrați pe timp de seară, da? Deci după muzică și atmosferă cred că se aude că intrăm, dar e... Bă, e foarte liniștit față de obicei, sincer să vă spun. Tu ce zici? E prea liniștit, adică... Adică e ceva suspect, sincer vorbind, că nu prea sunt oameni. De obicei era digeria aici, acum nu știu ce se petrece, că e prea liniște, nu știu, deci... S-au închis cafenelele, a dat inflația peste ei, nu știu despre ce e vorba, dar e prea liniște aici, în centrul vechi. Deci străzile sunt goale, gălăgia este minimă. Mergem mai în epicentru, mergem mai în nucleu să vedem, da, Mica? Da, mergem să vedem. Bă, în spate aici la o terasă e ceva lume, dar cam e prima terasă din centru vechi, mergem mai departe să vedem. Unica mai de fapt. Unica cu oameni. Mergem mai departe, poate mai e ceva lume, dar e foarte Dar straniu. tot e liniște, e tot e liniște, adică să vadă... Da, deci e sâmbătă seara, vara, iulie. Hai să vedem ce dracu se petrece. Deci când eram eu studentă la licență, stăteam în agronomie și când veneam sâmbătă aici cu fetele, deci era plină strada asta, nu puteai să mergi, acum nu știu ce se petrece. Sunt prea scumpe contractele la studenție, presupun că nu e nimeni apărut. Adică nu este cum era. Da, nu pot să compare acum, deci nu puteam să mergem de lume, de om ce eram, acum nu e nimeni. Mă, aici în nucleu, în epicentru, au mai apărut ceva oameni. Mai e ceva mișcare, mai e muzică, mai sunt scameri din astea, mai sunt oameni care dorm, dar a apărut un pic de distracție. Bine, distracția asta mie nu-mi place, că nu sunt cei mai calitativi oameni strânși aici, dar am ieșit să facem un reportaj pentru voi, oricum. N-are ce să se întâmple. Deci din ce urmăresc eu, o părere sinceră, acum 2-3 ani, 4-5, era un punct de agreament, să zic așa, pentru bucureștenii care au bani și care își permit să iasă la un șpriț. Acum văd cumva mai mult un punct țărănesc turistic. Sincer vorbim, fără supărare. Mai puțini oameni de calitate și mai mulți oameni care pot să-ți facă probleme. Prieteni foarte dezamăgiți. N-a fost de o perioadă bună. S-au schimbat foarte multe lucruri. Poliția, jandarmii, adică contingentul de oameni a scăzut 100%. Deci 100 dintr-o 100 a scăzut contingentul. Nu mai poți să fii relaxat, nu mai poți să te mai distrezi, vezi tot felul de oameni împrejur. N-ai ce să faci, se schimbă vremurile, uite, poliția, dracu, se taie, se bat, Uite că intră acum aici pe... Aoleu, uite ce se întâmplă. Poftim. Deci da, cu părere de rău,
Capitala Europei s-a transformat un pic în... Uite. Ăsta se pișă. S-a transformat capitala într-un sat. Reluăm. Deci am venit de la Rădăcini, prieteni, aici am ajuns acum un sfert de oră, cred că. Păi ne-am plimbat 10 minute, am văzut tot haosul, toată catastrofa care se întâmplă și am zis că nu-i de noi. Mergem acasă, avem un non-stop aici, mergem să mai luăm ceva produse și mergem acasă, avem 20 minute pe jos. Da, chiar cu părere de rău, nu mai e ce a fost și nu va mai fi, s-a țărănit foarte mult. S-a țigănit foarte mult, fără nicio discriminare față de niciun om. Dar nu mai e cum ai fost. Nu mai ești cum ai fost, nu te mai recunosc. Da, suntem pe Dâmbovița, uite. Aoleu. Da, prieteni, uite acolo Parlamentul, trebuie să ajungem. Casa noastră e aproape de Parlament. Vă pupăm. Deci, prieteni, mergem spre casă, suntem aici la Parlament. Parlamentul din spate, intrăm în Parcul Izvor și încetul cu încetul ne apropiem de casă. Michi, cum a fost experiența în centru vechi? Neplăcută. Neplăcută, oameni buni, cam asta e realitatea.